Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea, multă tăcere, ce văd aici. Împărăteasa, faetonul, cavalerul de monede, multă împlinire, liniște, dar și multă tăcere, văd eu. O conexiune pentru unii cu zodia Rac, Taur, Balanță, un drum important pe care l-ai de făcut. Pentru alții văd aici și o perioadă în care sunteți pregătiți să faceți o schimbare în viața voastră. Fie este vorba despre o mutare, fie este vorba despre un drum important, fie la o instituție financiară, fie este vorba despre un drum important pe care îl faceți în interes profesional. Dar oricum ar fi, e o perioadă în care văd aici că te îndrepți către pasiunea ta, către liniștea ta, te îndrepți către cum să zic eu, către confortul tău, da? Deci e o perioadă în care tu îți dorești foarte mult confort, îți dorești foarte multă liniște, îți dorești foarte multă împlinire. Mai văd aici că o energie feminină ar putea avea un rol important în viața ta, fie este vorba despre o șefă, o prietenă, poate e vorba de cineva din familie. Este clar aici un personaj care are un rol foarte important. În plan personal avem Marea Preoteasă, da? Deci e o perioadă cu secrete, din ce văd eu. E o perioadă în care simți nevoia să stai mai izolat, mai izolată, poate este o perioadă în care înveți mai mult, studiezi mai mult, dar în plan personal văd aici că fie e o perioadă în care nu ai timp de tine, fie este o perioadă în care ești foarte secretos sau secretoasă cu viața ta personală, ești secretos sau secretoasă față de oamenii din jur, față de prieteni, față de familie, față de persoana iubită. Pentru unii poate să fie aici un fel de relație secretă sau o lipsă de comunicare în plan amoros. În continuare avem 5 de monede. Da? O persoană aici care are o problemă, fie de sănătate, fie este o persoană care are o problemă financiară, poate să fie și cineva care simte nevoia să stea mai mult singur sau singură, să stea mai mult izolată. De asemenea, ce mai văd aici pe cineva care abandonează un anumit lucru. Avem îndrăgostiți, o conexiune cu zodia Gemeni, da? Cu Marea Preoteasă. Deci, din nou, mi se spune că e o iubire în secret aici sau pentru unii putem să discutăm despre o lipsă de comunicare în cadrul acestei relații, în cadrul acestei pasiuni. Opt de monede, da? Deci văd aici că e o perioadă în care lucrați foarte mult, da? Poate să fie vorba și despre o perioadă în care e ca și cum te concentrezi mai mult pe partea profesională, da? Sau îți cauți de treabă tocmai pentru a evita să te gândești. Mai poate să fie și cineva care ar vrea să-ți facă o invitație să faceți ceva împreună, să lucrați la ceva împreună, să reparați poate ceva împreună. Avem așa, 5 de monede, nebunul, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci din punct de vedere personal văd aici pe cineva care e foarte dezvolt, e vorba de o persoană curajoasă, dar poate să fie și o veste trăsnet care apare în legătură cu acest bărbat. Este vorba despre un personaj foarte înrădăcinat în propriile convingeri, este vorba despre o persoană posesivă, cineva care foarte greu se mișcă din loc. E un personaj care, uite, poate reacționa într-un mod foarte ciudat, foarte dur. Și avem Asul de cupe, Justiția, o conexiune cu zodia Balanță mai avem aici. Deci poate e cineva care își dorește împăcare sau poate să fie o persoană care a trecut recent printr-o separare, printr-o problemă și atunci își dorește un nou început. Ce mai văd aici în plan personal e o decizie importantă în cadrul unei relații de cuplu sau o decizie importantă legată de sfera financiară pentru unii dintre voi. Da? Cineva care izbucnește, vrea împăcare.
Profesional avem 10 de monede, deci ești într-o perioadă în care te înconjori de foarte mulți oameni. 10 de monede de asemenea poate să reprezinte și o perioadă în care ești sigur pe tine, știi foarte bine ce îți dorești, poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe bani, te concentrezi foarte mult pe oamenii din jurul tău. Pentru unii mai văd aici și niște cheltuieli pentru casă, da, care pot apărea. Hai să vedem, 10 de monede. Puterea 4 de cupe. Da, e o provocare aici care apare. Poate să fie și o perioadă în care, nu știu, poate te simți plictisit, obosit, poate simți nevoia să te retragi, poate simți nevoia să te liniștești, simți nevoia să stai tu cu tine. Poate să fie și o luptă care apare, poate la locul de muncă. Apoi avem ermitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Mai văd aici și un adevăr pe care îl poți afla, poate să fie și o veste care ține de o persoană specialistă pe un anumit domeniu, poate avea legătură și cu o persoană care e în căutarea unor lucruri. Da? E un personaj aici, cum să zic eu, mai discret, e un personaj mai liniștit. Pajul de bâte, 5 de monede, moartea, o conexiune cu un scorpion. Deci din nou văd aici, uite, în curând, faptul că cineva dă la spate, faptul că cineva renunță, faptul că cineva nu mai vrea un anumit lucru. E vorba de un sfârșit, fie unei probleme de sănătate, fie este vorba despre o persoană apropiată ție care trece prin niște schimbări. Cavalerul de cupe, deci poate să fie, nu știu, cineva care îți poate propune dragoste, e o persoană de la muncă sau e o persoană care se folosește de partea profesională. Dar văd aici o persoană mai tânără. Șase de spade, deci poate e ceva legat de un drum pe care îl faci undeva anume sau cineva care vine către tine de la drum. Regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Poate e ceva legat de un personaj foarte activ, foarte glumeț, energic, e un personaj căruia îi place așa să-și trăiască viața din plin. Mai vreau o carte. Dar, da, avem inelul, revederea și militarul. E ca și cum se hotărăște ceva aici. Se hotărăște ceva important din punct de vedere profesional sau din punct de vedere financiar. Da, poate să fie. Uite, și avem copilul, deci poate e ceva legat de o persoană mai tânără, un nou început sau o persoană care, știu eu, poate e ca un copil pentru tine. Surpriza în toată povestea asta e 10 de cupe și 6 de spade. Surpriza are legătură cu faptul că ceva se deblochează, ceva începe să meargă într-o altă direcție. Surpriza, de asemenea, poate avea legătură și cu un drum pe care cineva îl face către tine. Surpriza poate avea legătură cu o schimbare în casă, în familie, cineva care vine către tine, tu, da, te duci aici către cineva. Zece de cupe. Și avem așa, pajul de cupe, 4 de bâte. Da, o invitație pe care o primești, o propunere pe care o primești. O veste bună care apare. O invitație la o petrecere. Ia să vedem 6 de spade ce spune. Avem asul de bâte, da? Asul de bâte, magicianul și steaua. Ce o să te mire. O conexiune mai avem cu zodia Vărsător, Fecioară, Gemeni. Poate să fie și o întâlnire romantică pe care cineva ți-o propune. Poate să fie și o noutate care apare, o senzație de libertate, un nou început.
Împăratul, o conexiune cu zodia Berbec aici. Poate să fie o surpriză, uite, pe care o ai de la un împărat, sau de la un împărat, adică este vorba despre o persoană puternică, cineva care are niște planuri foarte bine puse la punct. E o persoană stabilă, sigură pe ea, e un personaj pe care te poți baza. Și un personaj cu multă pasiune, deci e cineva foarte hotărât aici, care te invită undeva, care vine către tine. Și avem un 3 de cupe, da? Deci o primă bucurie, o primă victorie pe care o văd eu aici. Și avem lumea și 6 de bâte. Deci surpriza are legătură cu un fel de petrecere la care ești invitat sau invitat. Cineva care încearcă să te consoleze, parcă e cineva care trece prin niște momente complicate și încearcă să te consoleze, încearcă să se apropie de tine. Și avem prietena și fidelitatea. Deci e o persoană care ți este fidelă sau e o persoană care dă dovadă de prietenie în legătură cu tine. Și avem speranță. Deci cineva care speră aici foarte mult. Speră la dragoste, uite. Cineva care te tratează ca pe bijuterie sau cineva care te respectă foarte mult. Da, ia să vedem acum și e ca și cum avansezi aici, mergi pe un nivel mai înalt de frecvență. Da? E un nivel mai înalt de frecvență, e o avansare, e o creștere. Asta văd eu. Asta e surpriza. Și că e timpul să pleci, da? E timpul să cureți, e timpul să pleci, e timpul să-ți vezi de ale tale. Și avem așa, un suflet pereche și regenerare. Deci surpriza aici are legătură, uite, cu o persoană foarte apropiată de sufletul tău. Cineva care își dorește să reia legătura cu tine. Cineva care își dorește să reia, cum să zic eu, relația cu tine. Poate e un suflet pereche care trece printr-un moment de regenerare între lumi. Da? Poate e o persoană care își dorește aici să facă o schimbare în viața sa. E ca și cum ar veni un mesaj aici către tine, cum că ceva nu e pentru tine și se deschide alt drum, altă cale. Ia să vedem despre ce este vorba. Au ieșit mai multe mesaje. Eu văd aici niște vorbe frumoase pe care le primești. Cineva care își dorește să colaborați, cineva care își dorește să vă împrieteniți. Văd o persoană ascunsă, avem oportunități și abundență sau noroc. Deci poate e cineva care în sfârșit îți arată respectul pe care îl are față de tine, cineva în sfârșit îți arată și ce oportunități are față de tine. Poate să fie și o bucurie mare pe care o ai. Da? Împreună cu cineva. Avem totuși gelozie în spatele tău, deci ești un personaj gelos și avem cunoștințe noi acolo. Deci aici văd o persoană geloasă, cum că tu cunoști pe cineva nou, cum că tu intri în contact cu cineva nou. Și avem așa, zodia Gemeni, comunicare, dualitate, zodia Pești, vis sensibil. Deci e o persoană duală aici, din ce văd eu.
Și avem așa, cifra 2 cu mesajul pace, petrecere, amiciție, zodia leu. Da, e ca și cum cineva zice, uite, hai să petrecem, hai să dăm la pace, hai să ne întâlnim, hai să ne bucurăm. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Tarotul meu. Avem un bărbat în vârstă cu lacrimi. Deci un bărbat înlăcrimat, supărat. Și avem un sfârșit și o ceartă. Avem veste rea, piedici, persoană vicleană. Deci omul ăsta poate avea aici niște probleme foarte mari. Da? Și e ca și cum vine către tine, îți cere sfatul, vrea să se apropie de tine. Și avem așa, o veste bună și te dorește cineva. Poate omul ăsta, nu știu, e supărat, are niște probleme, încearcă să te încurajeze. Văd aici că își poate exprima dorința de a se vedea cu tine, dorința de a avea o relație, faptul că te admiră. Dar, repet, un personaj aici care poate avea niște probleme destul de puternice, aș spune eu. Surpriza, uite, ci că să nu disperi că ai o persoană plăcută. Surpriza, uite, vine de la o persoană foarte dragă sufletului tău. Cineva care te ajută aici, nu știu, te încurajează, îți dă sfaturi, îți este alături, te ajută cu ceva anume. Și avem un noroc, boală și bucurie de departe. Da? Deci e vorba și de o problemă, poate chiar de sănătate a cuiva. Și avem dragoste sinceră, drum lung. Da? Deci poate e cineva de la drum lung sau cineva care vrea să facă un drum lung către tine sau te invită undeva. E o hotărâre, uite, care ți aduce foarte multă bucurie. Doar că, repet, bărbatul ăsta eu îl văd foarte supărat aici, foarte trist. Cu niște probleme destul de puternice. Poate sunt probleme care durează de foarte mult timp, îmi vine să vă spun. Avem așa, un suflet pereche, o conexiune importantă, bârfe, discuții și o persoană lipsită de potențial, timidă. Deci poate surpriza are legătură cu o persoană care e supărată, cineva care e foarte apropiat de tine, fie primești vești în legătură cu omul ăsta acum care are probleme, fie persoana aceasta îți dă ție niște vești. Avem o distanță lungă, ceva pe termen lung, destin, șansă, noroc. E ca și cum ți se propune aici un noroc, ți se propune ceva bun, ceva destinat pentru tine, doar că e pe termen lung. Și avem bărbat tânăr, surpriză, cadou și relație. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.